Îți cu cinema, Ionuțule. Ce crezi? Ăsta nu e un film. Așa că poți să filmezi, poți să faci ce vrei, să postezi. Numai nu uita și tu să dai tag, Ionuțule. Un lucru trebuie să faci ca la film. O lăsa, bă, mizerii. Mukbang ciocănitor, Ionule. Mac versus KFC. Wow, ce gustare! Mi s-a ridicat părul pe cap. Mamă, ce bun e! Wow! Mamă, începe, sunteți nebuni? Știți că o să fie cineva? Cu mult peste un an a trecut de când muncim la acest proiect. Să ziceți voi, dacă găsiți la vreo pizza congelată să se facă așa. Chiar nu e, chiar nu e. Testimonialul ăsta chiar stârnește o emoție extraordinară în mine. Ultima sută înainte de lansarea Hâți Pizza în România. Hâți Pizza! Și dacă tot am menționat cuvintele magice Hâți Pizza, haideți să ne întoarcem în timp și să vă spun cum a început totul. Absolut sigur sunt că nimeni din această sală nu știe despre ce este vorba, în afară de Cori și de cei din echipa Universal, fraților. Ia uite pielea de găină. Ia uite pielea de găină, ești bun? Într-o bună zi am venit la birou pentru o ședință ce se dorea a fi o ședință casual, o ședință obișnuită. Moment în care am primit vestea cea mare. Universal Group, din care și eu fac parte, este un grup internațional. Bănuiesc că știți deja, sunt nume uriașe din lumea muzicii care aparțin de concernul Universal. A venit și ne-a dat o super veste în timpul ședinței. Băi, fraților, în mai toată Europa și chiar și în Statele Unite ale Americii, producătorii de pizza congelată, în cazul nostru Freiburger, au demarat un super proiect, o super colaborare între artiști de seamă din anumite țări și ei, producătorii de pizza congelată, fraților. N-am înțeles prea multe pe moment, normal că imediat antenuțele s-au ridicat și au zis: wow, hai să auzim despre ce este vorba, hai să aflăm mai multe, fraților. În acea ședință, după cum vedeți și în imaginile pe care le difuzăm în acest vlog special, o idee a lui Cori de milioane, fraților, am găsit toate pizzele care au fost lansate alături de artiști din anumite țări în Europa, respectiv în Statele Unite ale Americii, împreună cu fabrica mamă, să-i spunem așa, Freiburger, Ionuțule. După câteva calcule și după câteva aprofundări, fraților, mi-am dat seama că este un proiect pe care îl voi îmbrățișa nu cu două mâini, și cu mâinile și cu picioarele, fraților. În primul rând, știți foarte bine cât de mult îmi place mie în zona gastronomică și cum mă simt, așa cum spune proverbul, ca peștele în apă. Wow, pentru noi! Mamă! Orgasm gastronomic! În al doilea rând, trebuie să vă recunosc că pizza congelată este un produs pe care eu îl mănânc. Cu bună dimineața, fraților din Germanica noastră. Vă puteți da seama după cheița nebună de mașină. Suntem în fața fabricii Freiburger, ce se va ocupa de distribuirea pizzei congelate Hâți Pizza, Ionuțule. Hâți Pizza va fi lansată în două arome, Ham Mania și Pepperoni Obsession. Sunt aromele pe care noi le-am ales în urma unor research-uri făcute și multor brainstorming-uri ce au avut loc în ședințele de care ne tot auzeați că vorbeam, Ionuțule. Haideți să intrăm în fabrică să vedem ce ne așteaptă înăuntru. Mamă, ce emoționat sunt! Văd acum că există pizza, probabil făcută de alți artiști sau nu-mi dau seama din poză pentru că nu cunosc, cu proteine, Ionuțule, așa că așteptați-vă în cazul în care Hâți Pizza este un real succes și vouă va ajunge la suflet gustul pe care noi l-am studiat și parastudiat și întors din drum de 1 miliard de ori, să avem și alte arome, să avem și alte proiecte alături de cei de la Freiburger, Ionuțule, pentru că, obiectiv vorbind, atunci când lucrezi cu unii dintre cei mai buni, te poți extinde în toate felurile posibile. După cum vedeți, pe aici avem și lasagna, avem și în recepție câteva tablouri tot cu și despre produsele pe care Freiburger
le face Ionuțule. Și în altă ordine de idei, să nu vă minunați dacă nu ca asta ceva mult mai emancipat, Ionuțule. O să găsiți prin mall-uri și trotineta, troșcoleta, cum spune mamișor, Hâț Pizza, care vă împarte să degustați noul produs la care noi lucrăm de atât timp, fraților. Cât Ionule. Producătorul de pizza fiind din Germania, gusturile diferă. Ați văzut de fiecare dată când vă plimbați. Mâncărurile au alte gusturi în funcție de țările sau zonele prin care mergeți. Ei bine, ne-am trezit cu o pizza care nu ne reprezenta neapărat. În excursia propriu-zisă am fost cu Cori la fabrică, gustând-o și cu ceilalți membri din Focus Group, ne-am dat seama că nu este neapărat Hâț Pizza care este cu gustul românesc. Era o Hâț Pizza germană. Și de acolo, băiatul meu, dă-i cu. Mai pune niște ketchup, dar ce ketchup ăsta că e prea dulce, dar hai să facem pepperoni obsession să fie un pic pepperoni, dar nici prea pepperoni, pentru că este o pizza care se adresează întreg publicului și atunci nu putem să o nișăm către a fi o pizza super picantă, pentru că ce crezi, nu e nicio diavola. Hai să-i punem lui Hemmania și niște usturoi, că-i bun și usturoiul e românesc, dar ce crezi? Prima variantă era de ziceai că mănânci șnițel cu muștei. Toate aceste lucruri, fraților, care acum vin povestite atât de lejer și de relaxat, imaginați-vă că au ocupat ore întregi de muncă, de gândire, cum faci, pe ce variantă trebuie să mergi, pentru că, obiectiv vorbind, în urma tuturor acestor calcule, rezultă un produs pe care încerci să îl oferi societății, să-l oferi întregului public, care are gusturi diferite. Îți, Ionuțule, obiectiv vorbind, suntem în inima, dar în inima în care putem filma, pentru că regulile sunt extrem de stricte, a fabricii Freiburger, Ionuțule, loc în care se prepară pizzele. Aici se fac brainstorming-uri în ceea ce privește amplasamentul pe plat al ingredientelor. Aici, alături de mine, eu l-am pe Miedziac, Ionuțule. Hello. Who's gonna help me put the ingredients on the pizza. Deci, Ionuțule, ca să înțelegeți cum se situează treaba, noi am primit în România mostre de pizza, Hemmania, cum am dorit, Ionuțule, și pepperoni obsession. Și de fiecare dată gustam și ceream schimbări în funcție de gustul meu, în primul rând, și în al doilea rând și de gustul românilor, pentru că este o pizza care se adresează românilor. Am întors rețeta de foarte multe ori din drum, Ionuțule, până când am ajuns la taste-ul perfect, la platul perfect pe care eu mi-am dorit să îl aleg un pic mai pufoșel. Bineînțeles că nu sunt numai cerințele mele acolo, vorbim de ședințe întregi în care ne-am consultat cu toții, iar acum suntem efectiv în locul în care eu cu mânuțele mele o voi produce pe prima pizza, Hâț Pizza, făcută de mâinile mele. Și credeți-mă că am făcut la taste test-uri, Ionuțule. They're virgins. În urma brainstorming-urilor de care vă povesteam mai devreme, am ajuns la concluzia că vom vrea să începem acest business doar cu 2 arome. O să vă spun și vouă așa, în cazul în care vă mai stârnesc idei pentru businessurile personale, cum am gândit-o noi. Ei bine, preferăm să avem 2 arome pe care ne focusăm, pe care le gândim și le calculăm și le taste-testuim până când ies așa cum ne dorim, fraților. Doamne, cum lucrează, Doamne, cu energia alături de mine în acest testimonial, decât să avem o grămadă de arome pe care poate nici nu veți apuca să le încercați și de care nici nu vă veți putea atașa foarte mult, pentru că nu o să știți, domne, care îmi place mai mult, stai că-s prea multe, stai că să le cumpăr, când le cumpăr, cum le cumpăr. First of all, Okay, first we take the dough. we take the blood, okay. Your dough. Oh, the old dough. Nee, yours dough. Ok, Ionuțule, e o combinație între germană, engleză și fratele Popa. L-a făcut tară, ca să înțelegeți. Nu o să vă spunem, da, eu eram gata să vă spun și câte grame punem și Cori din spate. Nu gramele, mă! Era să vă dăm rețeta 1 la 1, Ionuțule. Oricum, oricât v-ați chinui, n-aveți ingredientele, nu aveți secretele fabricii Freiburger, Ionuțule. Așa că ăsta este un video în care oricum nu o să vă arătăm toți pașii, dar vă arătăm un pic așa ca să înțelegeți cât de profi se lucrează la noi în fabrică. Sosul, ca să înțelegeți de ce se pune așa pentru că el trebuie să intre în blat și să nu fie exces, Ionuțule. Uite, ai văzut cum... Can I smash it like this? Păi da, ce ai, bă, dacă nu-i trântită de mine, nu e Hâț Pizza, Ionuțule. Secretul este să fie, fraților, înțelegeți? Ia să vezi, Ionuțule, acum. Nu mă bag eu peste sosuri, pentru că are el talentul lui, le pune niște puncte strategice, după cum vedeți. Ce zic? I wanna smash it, I have to smash it every time. 3 times. Once, twice. Oh, yes! Ca să înțelegeți, Ionuțule, dintre cele 2 variante, Hemmania și Pepperoni Obsession, nu vreau să creez dezordine în clasă, că nu este bine să faci lucrurile astea, dar vă spun că preferata mea este Pepperoni Obsession, mi se pare că este senzațională. Hemmania, deci Hâț Pizza Hemmania și Hâț Pizza
pepperoni. Acum, uitându-mă înainte la bucăți din materialul montat de Preda, am văzut că la fabrică spusesem cu gurița asta a mea că preferata mea este Pepperoni Obsession. Fraților, în acest an de zile lucrurile s-au schimbat. Acum preferata mea este Ham Mania și având în vedere sondajele inopinate pe care le-am făcut în mod regulat, constant, către grupuri de oameni diferite, Ham Mania pare a fi hitul, cum s-ar spune în lumea muzicii, fraților. Și mai mult de atât, vă dau un sneak peek, ea nu este foarte picantă. Am lucrat și la levelul de spiciness, întrucât n-am vrea să fie prea picantă pentru cei care nu mănâncă picant, dar nici deloc picantă, pentru că până la urmă este Pepperoni Obsession, da? Și trebuie să fie un pic spicy. Ia vezi, Ionuțul, aici, cu câtă dragoste trebuie puse ea. Stai așa, deci stai să vedem câte avem, să nu ne întindem prea mult. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fii atent, 9, 10, 8 și încă 2, 11, 12, iau, strategically. Știi de ce? Când tai triunghiul să fie peste tot, Ionuțule, că dacă pui un salam aici în centru, ce se întâmplă? Când tai triunghiul, ăla nu se împarte, pleacă la o felie, vrei să mănânci felia aia cu salamul, dar a luat-o colegul și te uiți invidios, de ce-i salamul la el, înțelegi ce zic? Și atunci pune să se împartă în mod egal. Onion. Onion, red onion. Red onion. Da, na, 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 na. E greu să te abții, frate, e greu. And this is ready? It's ready. This is ready. So we can put it in the oven right now? Normal că probabil acum în multe mințișoare există și întrebarea, ok, pe când hâți pizza vegană? Stați liniștiți, avem o grămadă de idei pentru viitor, însă în momentul de față targetul nostru principal este să reușim să aducem hâți pizza la voi în guriță, Ionuțule, așa cum spune și unul dintre motouri, hâți pizza, îți gâdilă gurița. O să vă spun un secret, fraților, pizza hâți, raportat la prețul pe care îl are un gramaj extrem de generos. Veți înțelege în momentul în care va fi pe piață, Ionuțule. Uite-te, Ionuțule, before and after, stai așa să-ți arăt eu before and after. Mai sunt câteva ingrediente pe care nu vi le-am arătat, Ionuțule. Nici nu o să vi le arătăm, dar nu vreți să știți cum e pizza asta. Pe cuvântul meu de onoare, dacă o umflu, fiți atenți. Dacă aș putea să vă transmit prin sticlă, n-aș ezita să o fac. Uitați-vă la blatul nostru pufos. Și ce este cel mai cool, fraților, și trebuie să încercați pe pielea voastră, este că și dacă lași pizza, pentru că am făcut-o on purpose, intenționat, Ionuțule, dacă lași pizza multe minute afară, ea nu se întărește la fel de repede ca alte pizza. Nu arătăm cu degetul, pentru că nu este frumos. Revenim. După ce am avut pizza calculată, gândită și am dat ok-ul pe gustul final și pe tot ceea ce înseamnă hâți pizza, Ham Mania și Pepperoni Obsession, produs finit care va ajunge la raft, a pornit parcursul vizitei prin fabrică. Ei bine, parcursul vizitei prin fabrică nu a constat doar într-o plimbărică în care noi ne uitam și spuneam, wow, ce frumos se face o pizza. În primul rând am aflat de variantele de tip de calitate pe care fabrica cu care lucrăm le poate livra. Mare atenție, există pizza congelată, goală, cheală și ușoară și hâți pizza congelată, iertați-mi lipsa de modestie, care este o pizza cu un gramaj generos, puteți vedea asta pe cutie, care este o pizza cu multe ingrediente și care este o pizza care nu-și dorește a fi low cost. Mai mult de atât, preferința proprie a hâțului aici de față cu voi, Ionuțule, a fost așa. Pizza vreau să fie premium, pizza vreau să fie peste calitatea medie, însă îmi doresc ca prețul să nu sară din zona de preț mediu. Un lucru care a fost și este extrem de dificil, fraților, pentru că în momentul în care veți vedea cum arată și cutia, cum arată și pizza, ce cantitate de ingrediente are pizza pe ea, veți înțelege că a menține costul jos este cel mai dificil lucru din toată ecuația. Însă, asta nu înseamnă că nu am făcut tot posibilul să ne iasă și treaba asta. Mai mult de atât, fraților, pentru că atunci când îți dorești să faci un business de calitate, trebuie să te gândești un pic și în timp. Sperăm că, Doamne, ne-a ajutat să facem un business de calitate. Asta numai voi veți putea confirma sau infirma, evident. Am gândit și câteva surprize pentru parcursul hâți pizza pe anul 2025, respectiv 2026. Dar acestea sunt tot în tolba cu secrete pe care v-am spus că nu o să o deschidem acum, ci o lăsăm pentru mai târziu. Deci, Ionuțule, am ajuns exact unde trebuia să ajungem. Uitați-vă, vă rog frumos pe sus, care sunt colaborările pe care Freiburger le-a avut cu alți artiști din alte țări, chiar și cu Succes Iliana, Ionuțule, este o pizza. El este rapperul din Polonia, alături de care s-a făcut colaborarea pe pizza, Ionuțule. Turul la fabrica Freiburger mi-a hrănit tot OCD-ul. Am găsit o ordine de nedescris, am găsit un business care știe absolut fiecare ungher, fiecare colțișor, care își calculează absolut fiecare pas și care poate livra produse de calitate, astfel încât hâți pizza să fie
hai să nu spunem cel mai bun, să fie unul dintre cele mai bune produse pe care voi le încercați și, Doamne ajută, le și consumați pe mai departe. Aici, pentru cei care vor să vadă cum arată și Hamomania, uite cât de frumos arată, spune-mi tu mie. Uite, fii atent, îți fac testul, ia fii atent. Ia uite testul. Ia uite mâncarea ta. Dar gustul s-a terminat. Vă rog din suflet, pentru că trebuie să înțelegeți o chestie și nu suntem aici să vă mințim. Într-un business, dacă vrei să fii un business de succes, trebuie să ai recurență. Trebuie ca oamenii să placă produsul tău. Nu-i de ajuns să îi vrăjești odată cu un marketing bine pus la punct și după aceea să te bucuri că, mamă, au cumpărat 1000 și ce bine a fost. Nu, oamenii trebuie să se reîntoarcă și să-ți placă produsul. Lucrul la care noi am lucrat de dimineața până noaptea fără oprire, Ionuțule. Abia aștept să văd feedback-ul vostru când veți gusta pizza. Deci, Ionuțule, le avem pe fetele noastre în cuptor aici. Ia uite-le cum arată. Un pepperoni obsession, Doamne, ce miros a ieșit. Și un Hamomania. Și ele sunt, uite, asta mai are 41 de secunde, asta mai are 3 minuțele, iar noi acum o să mergem să vorbim despre cutii, pentru că tot pe cutii veți găsi și modus operandi în ceea ce privește încălzirea pizzelor la cuptor. Haideți să vă povestesc cum a fost faza și cu realizarea cutiei, fraților, care nu este deloc un lucru ușor. De ce? Pentru că, în primul rând, în momentul în care am văzut cât de frumos se creionează aspectul cutiei și știind că este din carton, în ședință a venit super ideea. Dar de ce nu punem și un autograf pe pizza, ca să poată cei care își doresc să desfășoare, da, să despăturească cutia și să o poată păstra ca un soi de poster, ca un soi de afiș. Gândiți-vă că a trebuit să gândim cutia Hâț Pizza și din punct de vedere al remarcării, ca să-i spun așa, la raft. Cu un astfel de produs vii pe un raft. Pe un raft mai sunt zeci de alte produse, dacă nu chiar sute, în funcție de raftul pe care te situezi. Ai vrea ca produsul tău să fie vizibil, într-un mod plăcut, nu deranjant. Deși, dacă te-ai luat după reguli, te-ai gândit că nici deranjant nu e neapărat rău atât timp cât lumea vede produsul tău. Nu-mi dau seama, nu sunt aici să fac analiză de marketing pe tema asta. Cert este că a noastră cutie, Ionuțule, are portocaliu pentru că este culoarea mea preferată, are animația cu mine pentru că GTA și pentru că să ridice mâna sus ăla care nu știe ce e GTA, nu spun să-i placă sau nu, dar care nu știe. Pă bune, sincer, da? Cutia Hâț Pizza are pe fațada principală, pe partea frontală, o poză cu mine, de fapt este o grafică, o animație, în tip GTA, în stil GTA. Nu am cerut asta, am cerut animație, însă când am văzut poza am zis, băi, ești nebun, cutia Hâț Pizza arată de zici că este din GTA. Deci, Ionuțule, obiectiv vorbind, aici vedeți varianta desfășurată a cutiilor noastre. Una dintre ideile venite în urma brainstorming-ului intens a fost să vă punem și un autograf pe pizza, Ionuțule, care poate fi decupat sau, de ce nu, păstrat chiar în formula întreagă a pizzei. Aici găsiți și absolut toate felurile de a încălzi pizza la cuptor, Ionuțule. Mai mult de atât, pe spatele cutiei sunt scriși toți pașii pe care trebuie să-i respectați ca să puteți găti Hâț Pizza în condiții optime. Vă roagă fratele vostru un lucru, căutați să fie la cuptor, nu la microunde, că nu pizza se face la cuptor, nu la microunde. Așa arată cutioanța noastră. Grafica am dorit să fie cât mai aproape de realitate, cât mai funny. Imaginați-vă că la un moment dat am ajuns să avem discuții despre sprâncenele care erau prea încruntate și mă făceau să arăt prea macho-man, Ionuțule, ceea ce nu ne dorim. Lanțul lui Cheluțu, fel de detalii care trebuie discutate, Ionuțule. Ce-mi doream eu neapărat să vedeți este cum arată cele două cutioanțe pe față. Acestea sunt ramele laterale, Ionuțule. Și acum puteți să înțelegeți și asemănarea cu colegii noștri. Deci acolo este rapperul din Polonia, acolo este artistul din Franța, îl avem și pe rapperul din Germania, îl avem și pe Luis Capaldi, Ionuțule, care a avut și el pizza lui. O grămadă de nume care au mers pe acest drum. Sperăm să ținem și noi mai departe drumul cu onoare și să vă placă pizza noastră, pentru că ăsta este cel mai important deziderat al nostru, Ionuțule. În momentul în care gustați din ea, să dați ochii peste cap și să spuneți Ardo, cutia Hâț Pizza, fraților. Cheluțul care n-avea cum să lipsească, fraților. În altă ordine de idei, am avut, de fapt, Cori a avut o idee senzațională și după ce am văzut această grafică superbă de cutie, a zis, mamă, știu cum facem cel mai șmecher pachet de PR. Ia uite-l pe băiatul meu. Cioc. Haideți, pe șeptare sau esuri. La fratele tău Zeciu, fac o mică paranteză, iertați-mă, pielea de găină la locul ei. Urâm și ar trebui și să urâți pachetele de PR clasice, obosite și fără niciun fel de efort. Adică hai să aruncăm 3 lucruri într-o cutie și să o trimitem la influencerul respectiv. Tu ești la Chelsea. Am adus și una cum este ea și una care este one of a kind. Da, uite-l pe Cheluțu. Uite ce frumos e. Cât de tare! Mă, e top!
Mamă, Hits Pizza! Și ca idee, fraților, ca să vă arătăm așa și un mic sneak peek, ia uitați-l pe fratele Hyman. Stai să nu le arunc, că astea sunt alea bune. Ia uitați-l și pe fratele Gami, ia uitați-l și pe fratele Zeciu și ia uitați-l și pe fratele Jaxi și avem cutii cu toată lumea, fraților. După cum vedeți, vă puteți da seama că se remarcă și ideea mea, Ionuțule, am zis, bă, dar cum ar fi să fac haltere cu o bară care are două felii de pizza stânga-dreapta, autograful, după cum vă spuneam, pentru a putea păstra cutia, în semn de amintire, dacă vă doriți, și toate lucrurile obligatorii ce trebuie scrise pe o cutie de pizza. Iar lateralele cu portocaliu, după cum vă povesteam, fraților, așadar pachetele PR, fraților, pe care le veți vedea sau nu pe la colegii noștri vloggeri în funcție dacă vor sau nu să posteze. Ei bine, unele pachete le veți vedea forțat, că o să mergem noi să le ducem și o să le vedeți în vlogul ăsta. Ca să fie treaba frumoasă, fraților, asta este setup-ul de testimoniale la care am filmat până acum. Nu veniți, Georgescu, nu veniți să moară Jacksana, stai acolo. Aici vedeți, teoretic, primul pachet de PR care merge către fratele Georgescu. Ta-na-na-na-na. Pe mine nu mă interesează să vezi balonul, viața mea, pe mine mă interesează să vezi ce e înăuntru, pentru că știu că tu ești king of marketing, my friend. Tu ăsta de sus, tu ăsta de jos. Puneți, vă rugăm, pe boturile acestor superbe mașini. Am ajuns la Cătălin Măruță, fraților, în ultima secundă. Este 3 fără 7 minute și la 3 intră în direct. Îl prindem și îi mulțumim din suflet, ce tare se vede balonul. Hai să intrăm, să deschidem coletul lui Imogen. Câți ani i-a murat omului ăsta de rău, săracul de el? Dai viața mea să ne despărțăm. Ce frumos e! Mulțumim că ne-ați primit! Ionuțule, suntem aici cu cuplul monstru al momentului, Ionuțule. Te pup, mulțumesc de efort. Avem reacția deschiderii pachetului de PR, după care o să gătim una dintre pizzele pe care le primește chiar Georgescu să-i dăm să guste. Sunt alergic la brânză. Vă menționăm în premieră mondială. Bă, ce energie bună ai, cum ai dat imediat. E și Robert Ficu în spate, al nostru, care are grijă de credința noastră și de energiile noastre de acolo. Trebuie să vă menționăm faptul că fratele Teo Zeciu, în live-ul pe care l-am făcut de ziua mea, a gustat deja pizza, fraților. Am mâncat și de-aia mi-a zis el astăzi când l-am întrebat ce vrei, mă, pepperoni sau hamaniaci? Că pepperoni, zic, bă, ăsta am mâncat din acolo. Să nu cumva să gândiți greșit. O avem și pe Cesi aici, chiar dacă ea este în Turcia. Cesi, te pupăm. Pe care le deschid primul? Ce vrei tu? Hai că deschid Cesi. Hai, deschide Cesi. Fetele primele. Eu sunt curios că până acum n-am văzut nici eu. Am rivat un singur pachet ieri lui Georgescu, care a venit pe fugă la filmare și nu era complet. Bă, dar are zăpadă pe el de unde? Da, viața mea, pe asta vreau să văd și eu. Tu ești la Cesi. Pune-i, mamă, ce... Uite, mă, vezi, așa trebuia să se vadă când deschideam cutia, că e gheață carbonică. Gheață carbonică, dar cred că trebuie... Stai, mă, că mai... Bă, ce are, mă, arde? Ia ține. Arde gheață. Bă, ești prost? Ce, Doamne, iartă-mă, faci aici prank-uri? Bă, ești prost, dar lasă și urme să mor Jackson. Zim tu mie, Smart Jackson. Este senzațional. Și acum... Ia uite și pe viață. Bine, ăsta e mai mulți ori pe toate carturile. Ia vezi, băiatul ăsta, uite ce frumos e. Încă e și gura lui. Acum, fără mișto, fiți sinceri. Dar nu-i mai mișto poza lui Zeciu decât a mea? Nu mi se pare. Du-te, mă, că nu te cred. Deci ăsta e și desfăcător și e și de la dătai pizza. Cutter de pizza, viața mea. O investiție nemai văzută. Dar fii atent de ce ți l-am arătat. Lamă ceramică, astea taie cel mai bine. Lamele albe, fraților, sunt lame ceramice. Și cuțitele sunt mult mai bune. Deschide și acolo, viața mea. Asta vine la pachet cu fiecare pizza sau? Nu, viața mea, pentru influencer, pachetul de PR. Gata, ok. Vrei să falimentăm, ești nebun? Mai făcut mai slăbă. Nu mai e poza ta. E mai frumos ăsta E de aici. poza ta, Dar ce viața să mea. facem? Incredibil. Ai făcut pentru fiecare artă de asta? Pentru fiecare dintre voi, Mai one of frumos, a kind, o singură dată în viață, te extraordinar pupă fratele, frumos. Doamne ajută. Extraordinar de frumos și l-avem aici pe cheluță. Ia să-l vezi și pe Gami, vezi că a ieșit bine și că... Da, uite-l pe cheluțu. Uite ce frumos e. Da, mă, așa, da. Frumos, îmi place. Întrebarea mea e alta. Dacă mănânc pizza Dorian, crezi și mie mușchii? Normal. Pizza cu proteine. Vedeți să nu vă crească mușchii ca și mine. Avem și pizza cu proteine în plan, dacă business-ul merge cum trebuie, Ionuțule. Chiar am făcut panieri. Pizza. Credeam că o să zică hâța. Hâța? Pizza s-a nimerit. Am avut și hâța în discuție. Eu când eram la facultate mâncam doar pizza congelată. Mamă, deci avem un test greu. Adevărat, hai Să moară Jacksana, hai. Deci dacă mă întreb pe mine înainte să o scoți, e cea mai frumoasă cutie din tot ce ne-a ieșit. Ideea este a lui Cori, te rog să Stai un pic, deci asta o să fie o cutie de pizza? Nu, înăuntru e cutia ta de pizza, una singură în lume. Băi, ești nebun. Cât de tare! Nu? Cât de tare! Ia uite, bă, băiatule, l-ai pus pe cheluțul, vezi E că ți-e peste
să ți-l dau și pe Kiki. Mi-a făcut pielea de găină. E chiar foarte tare. Atât îmi doream. Păi pizza, bravo, băiat. Avem ham mania, avem pepperoni. Te explică un pic, asta o bag repede în cuptorul cu microunde. Ai pe spate absolut tot ceea ce îți trebuie. Instrucțiuni, 215 grade, 13-15 minute. Deci nu trebuie să mă duc la Masterchef ca să știu să fac pizza asta. Absolut deloc. Dar poți să te uiți că doar ce a început. Pizza pe vatră de piatră, foarte tare. Așadar, am o cutie de pizza și în același timp aici frățiorul Dorian. Bineînțeles, dacă mănânci pizza, probabil poți să ai abdomenul ăsta. Am ajuns la bossul al mare, bă, băiatule, după cum spune și sigla acolo, Shelly Media Network, motherfucker, how? Ce faci, mă? Te-am mai văzut de mult. Pupă, tata, ce faci? Ce nu ești să-ți aducă, ta? Ia, mă, hai să vedem. Specially delivered, ia, dă o notă, că știu că tu Deci ești am văzut că ai făcut pizza cu toată lumea și cu preda de la mine de la birou, i-ai dat pizza. Păi nu, frate, noi cu toți oamenii care toată sunt lumea, cu bană, apropiați de noi. Hai că să curăț ce poze are, exact. Ia zi, băiatul meu, ce Frumos, frumos, ia uite. Acum nu stăm pe cap că știm că ești super prins în ședințe și din astea. Pizza mea acum, ce sortiment e ea? Ham mania, ok. Exact. Și pe șuncă. Astea sunt singurele scoase pe Haide piață. că sunt două scoase pe piață. Două marșilare. Ce? Te pomenesc că o gătești acum? Trebuie să o gătești, mă. Trebuie să o gătești, de asta ți-am zis, că nu stau pe cap mult. Păi n-am aici, că voiam să o bag la... Zi, mă. Cum e să fac și eu... N-ai cuptorescu, hă? N-am cuptorescu, nu. Am vrut să iau cuptor cu microunde. Lasă, nu, de preferat la cuptor normal. La cuptor normal. Mănânc acasă, îmi dai un țăr și îmi zici cum e, dar for real. Câți pizza? Dar for real. Eu o să merg pe pepperoni obsession, să știi. Zici, mai gustele pe amândouă, să e o surpriză. Asta e preferata ta astăzi? Nu, asta e feedback-ul cel mai bun. Da? Da. Hai să vedem. Cică. Și aici ce am? Și o bagi și la detector după aia, dacă. Frumos. Detector de pizza. Frumos. Băi, mersi frumos de cadou, te pup și ne auzim. Respect. Vă rog frumos să intrat. E cu mine cheluțul e, are. Nu, adu pachetul aici. Bă, mușcă. Nu mai intrăm cei că am făcut frumos. Bă, mușcă. La prindere, da. Ți-e frică? Să mușcă. Cât de rău să mușcă? Nu, dacă nu știam înainte. Nu. Bă, să n-ai bă bani, dracu, că nu-ți fac problemă. Dar vezi că ți-am dat. Mă, că se și... Dă-mi palmă la mișto, dă-mi palmă la mișto. Bă, dar mi-a povestit. Hai, mă, nu mai făcut. Mă ia cu mine, mă. Ultima dată când am pus mâna pe așa ceva, reciram coșugul lui mamaia. Bă, să are ceva sus. Nu stare, mă, ești nebun, ce-i? Bine! Mamă, hăți, pizza! Da, eu vă spun real, eu mănânc numai de-asta, mi-e Asta e bine rău. Bă, serios? Și cât mâncam noi? Bă, Împreună deci știți ce vă rog? Să mă arăți Jackson, este stona pe bune. Adică vreau să spui și bune și rele, că nu sunt aici să aud rahaturi, înțelegeți? Revenim cu pizza. Băi, ești nebun cu gheață carbonică. Mamă, dar ce mișto este grafica. Mă, GTA 5 direct, ești nebun? Direct GTA, păi tema asta este și petrecerea la care sunteți invitați. Asta e plicul doar cu invitația, dar vă spun aceeași poveste. Doamne ajută să fie proiectul bine, că vom reveni cu plicul ăla forță, pe colaburi, no joke. Băi, prea tare, Doamne ajută să fie cu succes, să fie de impact, să rupă tot, că e practic primul influencer, primul creator de conținut. A, e Oscar, da, el e cântăreț. Primul vlogger de-al nostru, așa de Ia viața mea. prioritar. Doamne ajută să avem cât mai multe produse, să avem și colaburi. Ai văzut acum cum au scos Mr. Beast cu... Ai văzut lunch, nu știu ce, care e cu pizza pepperoni înăuntru, dacă ai observat. Să moară Jacksana când faci lucrurile pe repede înainte, că vrei să fie totul frumos. Umfli balonul cu pizza cu heliu și Cori zice, l-ai băgat bine să nu plece. Da, zic, da, mai băgat bine, stai liniștită, iau cutia în mână, pleacă balonul. Ești nebun la cap, umflăm altul, suntem la tequila, bie Adam. Dă să te pup, sora mea, fii atentă, că la tine e cu noroc. Dacă vrei să-l păstrezi balonul, ține-l. Dacă vrei să zboare spre cer, lasă-l să zboare. Păstra, vrei să te minți, Ok, atunci eu țin de ăsta așa și tu îți deschizi frumos coletul, te rog. Hai, te rog, sunt curios să-mi spui cum ți se pare grafica. 3, 2, 1 și... Bă, nu se poate! Ia vezi, sora. Mamă, cât de tare! Cu cheluț, cu tot, ca să nu fie... Am și tatuajul, bine. Păi, dar e poza ta, sora mea. E poza ta, hâțjonule. Ai pepperoni și ham mania. Și cu autograf, mai ai aici un hâț tăietorul de pizza. Mamă, chiar n-am din ăsta. Nici noi n-aveam, avem la fix. Bă, chiar îmi doream. Și aici un plic care deocamdată are doar o invitație la petrecere, dar dacă ne ajută, Doamne, să fim mari, pe viitor o să fie cu colab. Doamne ajută! Mulțumesc, bă, top rău. Marțea viitoare, 1 august, nu avem presă, nu avem nimic la petrecere. 1 octombrie. 1 octombrie, frații mei, lasă-o să fie frumoasă așa. Vino să-l vezi pe bărbat tu. Hai să vedem.
Mamă, e top! A? Vezi că ești dintre ea? Vezi că ești dintre ea frumoși, băiatul meu. Top, deci cu ceasul la mână, asta e o poză de aia, au făcut eu E undeva. de la, da, e poză transformată. Mamă, și asta e original acum. Ăsta e bătrânul, dar care nu e poză de aia în fața aia mai ciudată așa. Ah, ok, și asta e magazin acum? Da, în supermarketuri de pe 1 octombrie, Haules Maules, da, Balosane. Păi, nu ți-aduceam până să o tai? Nu? Foarte frumos, ce pot să zic? Ție, mă, că ai și mâncat la primă, cum e, până la urmă, realitatea se relevă și pe cutie, nu? Chiar tare! Cioc, cioc, cioc! Johnule, am ajuns la Danu și la Bogdan, tocmai la Focșani. La Focșani pentru că suntem la Danu, nu la Mărășești, fiindcă au venit de la Bogdan la Danu, Jonuțule. Nu vă arătăm nimic pentru că n-avem voie, ăștia sunt super private și scrie mare numărul aici, numărul apartamentului. Îmi vă mănâncă să vă fac un hit din ăla ceva. Bă, te-ai pus pe harță în continuu, mâncai aici, bă. Da, și 5 frate, ce-a întârziat. La mine omul punctual e om punctual, frate. Și cât e, mă, ceas? 17. Ia întreabă tu cum în Focșani la Bogdan ai BM și la Danu ai grijă unde parchezi, se vadă mașina, că dai de colocația. Da, mă, da. Plimbo, rotește-o, bag-o sub Volvo. Ca la tine cu security, cu ăla. A dat-o, mă, el nu putea, mă, mâncai și gura lui, mă. Voi știți că fratele vostru e sincer, eu nu pot să duc chestiile astea așa, fără să fiu sincer. Le-am arătat pozele pe telefon când am filmat Hide and Seek-ul la Hornbach, ești nebun? Ia, postule, Mamă, ce una bucată, factura când o să avem bani, promitem că o să fie ce trebuie. Da, și noi de la care au cutia asta galbenă. Băiatul, vrei să spun un lucru? Da, și chiar mi-a plăcut, dar n-a fost intenționat, jur. Deci ai făcut, domnule, Dar nici eu n-am zis să vă audă Dumnezeu că dacă merge treaba, mult să fie și aici. facem parte pe toate părțile. Bă, ca lumea asta. Data viitoare plicul o să fie cu ce Nu trebuie. trebuia, O să- Băi, frate, chiar nu trebuia, lasă. În plic nu vine decât... Nu-l arătați la cameră, are o parolă acolo pe care nu trebuie să o știe decât cei care vin la party ai mei, frați. Pe data de vă așteptăm la locație. Și pentru că știu că de multe ori se întâmplă să nu fie viața mea. Nu prea e niciodată. Un tăietor de pizzoacă frumos. Întrebarea mea este, la Vidia. magazin nu vine cu topa. Bă, toată lumea întreabă asta. Ăștia ne bagă în faliment, mă, să mori dacă... Nu, eu am întrebat așa. Viața mea nu. O să spun un lucru mișto. Încercând să scoatem pizza cât mai jos la preț, cred că aproape la același preț cu ăsta. Înțelegi ce zic? Că personalizat, cu hâț pizza scris pe el, cu lamă ceramică albă. Vezi că e mai mult ăsta dacă îl Eu asta zic, iartă-mă pe mine că ai tot acolo. Dar într-o bună zi cu soare, fraților, cu siguranță o să avem un joc, o campanie, o nebunie, o surpriză de sărbători în care puteți să câștigați și tăietoare, cât pizza și multe alte lucruri. Hai să o băgăm la cuptor să vedem ce zic băieții de gust, că gustul nu l-au văzut nicăieri și nici nu l-au simțit. Nu pot să cred, deci le-ai făcut pe toate personalizat. Băi, idealul Cori, să știi că eu nu mi-asum credite. Aiurea. Așa. Am dat și una cu mine. Deci asta o să fie. Ca să ai și una cu mine. Dar asta este la Pizzo Resistance, pe care noi ne-am axat foarte mult. De rece congelată, gen? Da, viața. Nu, ți le-am adus ca la carte, dar acum ce să mai faci cu ele? Lasă că ele tot mănâncă Larisa. Aia e altă viață, băiatul meu. Deci așa arată Georgescu, fraților. 1 octombrie, ora 19. Ok, password. Mamă, e cu password, adică nu e... Băiatul meu, să vezi unde trebuie să spui parola. Unde? O să trebuiască spusă parola și la tu intrare? acum- Nu pot să cred. Păi- Vii și oameni sau doar persoane publice? Numai cățeluși. Deci nu... Realizarea petrecerii de lansare. Tema pe care am gândit-o pentru petrecerea Hâț Pizza, fraților, este, cred că, în inimile tuturor. Și anume GTA. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Grand Theft Auto sau GTA este tema petrecerii Hâț Pizza de lansare, fraților, care va fi o petrecere privată cu un grup cât se poate de restrâns de oameni care sunt apropiați de mine, pentru că nu-mi doresc o petrecere la care să fiu alături de oameni pe care nu i-am mai văzut de nu știu când și care poate mă salută, dar de fapt când mă întorc Hâț-Jonurile, înțelegeți voi despre ce este vorba, nu. Am preferat să am Little Circle of Friends, fraților. Trust. Tema petrecerii GTA a survenit realizării cutiei Hâț Pizza. Am apelat la serviciile fetelor de la Story 23. Sunt niște domnișoare, o echipă formată din 2 domnișoare extrem de profi. Știam că organizează petreceri și multe alte lucruri de genul în cel mai frumos mod posibil și am zis, bă, o astfel de petrecere la nivelul la care ne-o dorim noi să fie, nu poate face altcineva sau probabil noi nu știm pe altcineva să o facă în afară de fetele de la Story 23. Zis și făcut, le-am sunat și uite așa a ieșit această petrecere Hâț Pizza Party. În schimb, lucru care ne-a făcut să ne simțim cât se poate de bine
a fost un game changer în momentul în care am prezentat tot celălalt de la Freiburger, da? Vorbim de Germania, fraților, adică acolo lucrurile se întâmplă la un anumit standard, da? Ei bine, trebuie să vă recunosc că am primit oficial, nu bag de la mine în poveste, fraților, am primit felicitările și mențiunea că este una dintre cele mai atente implicări în produsul cu pizza congelată. Ca să înțelegeți un aspect, fraților, acest tip de pizza realizată de un artist mai există în circa 5 țări în Europa și există și în Statele Unite, alături de rapperul Lil Yachty. Deci cum sună asta, Ionuțule? Cheluțu și Lil Yachty au pizza congelată. Despre asta e vorba. Mamă, cum taie, ești prost! Hai, mă, e bombă! Mamă, cum taie, nu, pe frate, dintr-o bucată, ești nebun? Bang! Cât de bine arată! Așa stai, bă, să-ți dea, s-a făcut o poftă. Tot mânca tata, bă, dar ăsta are cuptor șmecher, a făcut-o mai mișto decât cuptoarul meu. Dă-l pe pepperoni ăsta. Bă, uite, fiți atenți la brânzoacă, eu uite brânzoacă. Ia zi viața. L-am pupat pe viața mea. Senzațional! Bravo, viața, să mângâi de tine. Revenim de la următorul. Hai, închide camera și pupă-mă cum m-au puptat. Ok, e prima oară când preîncălzesc cuptorul pentru pizza congelată. Când de obicei când vrei să mănânci pizza congelată, deschizi, bagi și aștept. Vorbești serios? Stai, cum adică tu preîncălzești? Dacă tu îi dai start atunci, primele 3 minute, tu nu ai temperatura de 215. Păi știu, dar să vedem, nu o iau după ceas. Mă deschid, mă uit la ea. Deci suntem aici toți mulți și cu această superbitate care e un pic mai... Poți să iei ca pe o bebe. Gata, pe spate, așa. Uite așa, uite așa. Zici că este pizza de la mine de undeva de la Siria. Băieții nu o congelează, nu fac nimica și la fel de mult o încarcă, cum se vede aici. Ia uite-o, mâncaia și gurița ei, că de asta suntem mândri. Măcar e plină, mâncaia și gura ei. Când apare. În 2 octombrie viața mea în magazine peste. Nu vă mai luați prostii. Nu dați banii pe prostii, luați câți pizza la copii. Bă, dar tu aveai ceva, auzi? Stai că s-a speriat ăsta. Cred că aveai ceva în plicul ăla, era mai gros plicul tău decât plicul meu. Da. După vorbe, a? Și este bună că are ceapă, deci iubitorii de ceapă. Hai, băiatul meu, ați văzut cum a așteptat ăsta, zici că e King Charles, ești nebun, toată lumea a mâncat, Gami la sfârșit. Ce scoți, mă? Eu nu mănânc legume. Aoleu, da! Stați așa un pic, facem noi o manțocărie aici. Asta a învățat. Asta mănâncă un fel de margherita aici și E bună pe bună. Doamne ajută, băiatul meu. Ăsta e bacon, mă. Bacon, șuncă, usturoi pus la cererea noastră expresă, că germanul când a auzit usturoi pe pizza a zis are euforie. E genial. Cepuță, care cepuța, vezi că nu-i floșcheală din aia ordinară. Știi ce am simțit? Primul lucru am simțit usturoiul, dar n-am știut ce îi. Usturoi. Și acum când îmi spui usturoi, acum îl simt. Tu ai făcut rețetele, nu? Da. Vezi că sunt foarte, foarte bune. Știi ce îmi place? Îmi place sosul. Sosul îmi place. Chiar, tata, și sosul a fost întors din drum, pentru că prima oară a venit, ziceai că este gem de ketchup, nu ketchup. Efectiv, cred că au pus zahăr în ketchup. Gata. Mie nu-mi place să ling așa, dar nu, chiar e foarte bună. Da. E Deci, foarte bună. îți pizza, îți gâdilă gurița. Ia uzi-l pe al nostru, mâncați și cum a zis el acum, că pe tava de cuptor, aia care este doar cu lamele așa, se gătește mai bine pe grătar, pe bună dreptate, pentru că asta nu-i dă voie pizzei să se facă și de jos. Nu se pește și toate astea. Ia, bă, uite-l pe ăsta ce felit taie, mâncați și bă, nu mai ești în facultate, mă, eu o tai pe din 4, mă. Mamă, cum se simte salamul, e de la de pizza normală, uitați că e de-al gros, uitați cum se face așa, că la pizza normală, nu congelată, la niciunde o pizza. Bă, să vă zic ce mi-a zis Bâr mai devreme maestru pizzei congelate, că dacă feliile de salam sunt un pic mai groase, ele se încovoiază așa de la gătit. Să ziceți voi, dacă găsiți la vreo pizza congelată să se facă așa. Chiar nu e. Nu termina, că oricum toată rămâne la tine. Vreau și, pentru că asta până acum să știi că are insights mai bune. Hai să vedem. Overall. Chiar sunt foarte curios. Ia. Și mai cum arată, hai să vedem. Îmi place că nu strică ceapa. Din nou, de obicei, la piesele congelate, ceapa nu-i bună deloc. Asta e ok. E și vezi că e încă crocântuță un pic așa. Da, e bine. Care? Asta. Ești pepperoni fan? Da, Stănă, bă, frate, nu vine să cred, dar îmi place, pentru că e cu tot o altă părere decât am avut până acum. E bine, acum o altă parte grea, fraților. În primul rând vreau să încep prin a le mulțumi tuturor retailerilor care ne-au deschis ușile și ne-au primit în ședințe alături de întreg bordul. Au fost niște ședințe superbe, motiv pentru care mă înclin și încă o dată le mulțumesc retailerilor pentru deschiderea de care au dat dovadă. Ei bine, aceste ședințe să știți că nu au fost deloc ușoare și dacă există cum
cândva vreo grângureală, vreo micime de gând în căpșoarele voastre că, lasă-mă că la Dorian Popa s-a dus acolo și toată lumea a zis, hai, să știți că nu a fost așa. Și mi se pare foarte profi și este încă un motiv pentru care trebuie să felicit retailerii, faptul că ne-au ascultat foarte atent întreaga prezentare în PowerPoint, dar capul al fine, fraților, au analizat foarte atent markerii care însoțesc până în momentul de față business-ul pe care noi îl punem pe masă în aceste ședințe și mai mult de atât să știți că au fost cât se poate de tranșanți și în ceea ce ține de taste testul pe care l-am făcut în fiecare ședință și în ceea ce ține de beneficiile pe care le-am putut obține. Pentru că un lucru pe care mulți dintre voi nu îl știți, pentru a putea fi pe raftul unui supermarket din România, vorbim de lanțurile mari de retaileri, trebuie să îndeplinești anumite condiții, să respecti anumite clauze și un anumit regulament și cu siguranță s-ar putea să nu obții chiar ceea ce îți dorești dacă nu te ridici la standardele cerute. Ce înseamnă ceea ce îți dorești acum? Ca să înțelegeți despre ce vorbim. Păi, când mergeți la magazin, ați văzut că sunt multe raioane cu rafturi, hâți, Johnule. Ei bine, ați crede că acolo chestiile se pun cum le ordonăm noi în casă. Ce frumos se vede napolitan aici. Ce frumos se vede sucul ăsta aici. Nu. Absolut. Toate produsele sunt ordonate după zeci, sute mii de criterii business. La oaltă concluzionează unde poate fi pus pe raft produsul respectiv. De ce? Pentru că raftul are și el un level, eye level, unde normal că la nivelul ochilor vei vedea mult mai repede produsele. Ai și un raft mai jos, unde poate se văd mai greu și nu ți-l ia nimeni, Ionuțule. Așa cum am văzut și prin vlogurile de afară, pentru că mai arată Cori și normal că în tot research-ul ăsta pentru a putea urni acest produs, ne-am uitat în toate direcțiile, dar în principal în Statele Unite ale Americii, pentru că nu este un secret. Știți foarte bine că ce se întâmplă acolo ajunge și pe la noi peste 5-10 ani și atunci e bine să ne facem temele de unde trebuie, Ionuțule. Și am văzut că unii retaileri din state, la noi încă n-a apărut, au un raion special pentru persoane publice, unde își pot posta, spre exemplu, în videoul respectiv era pizza, nu era The Big Pizza, ce era? Era Feastables cu cine lăsa, geleurile lui alu Treachen. Deci exact cum mi șoptește și Cori din spate, fraților, lasă-le natural, Preda, vreau să fie cât se poate de hit style. Era un raft cu produse de la influencer vloggeri, da? Ryan Treachen avea geleurile, erau Feastables-urile lui Mr. Beast cu care am și lucrat de altfel. În fine, înspre a nu divaga, ca să revenim, fraților, cu toate mulțumirile de rigoare, felicitări retailerilor pentru că au fost extrem de profi. Nu ne-au lăsat deloc să ne simțim așa privilegiați, dar cred că acest lucru îmi place și îmi denotă și mai mult profesionalism. O să vedeți în imaginile ce urmează și retailerii, magazinele propriu-zise în care veți găsi Hâți Pizza, fraților. Și cu mândrie vă spun, în urma ședințelor nenumărate pe care le-am avut, am gândit cu partenerii noștri de la supermarketuri să facem și niște activări senzaționale, așadar așteptați-vă să venim în orașul vostru, la supermarketul din cartierul vostru sau poate de un cartier mai încolo și să vă oferim cele mai interesante experiențe alături de Hâți Pizza. Mai mult de atât vă spun că în gândurile noastre, în perioada asta de peste un an de zile, fraților, am căput și ideea unui concurs în urma căruia veți putea câștiga, nu că premii, niște trăiri senzaționale alături de mine, trăiri care vor consta în zile întregi. Nu vreau să vă zic foarte multe, am vrut așa să pun niște sare și piper pe propoziție ca să vă pot ține conectați, fraților, dar de fapt și de drept, în inima mea, adânc, în momentul de față, se află un singur lucru, și anume momentul lansării Hâți Pizza. Luați-mă de mâncați, hai să vă văd. Iar, dar nu stai jos? Stai mă jos, te rog eu. Nu, lasă puțin. Haide în picioare, așa? Ia mă, dă-te așa. Ia vezi viața. Hai să-ți ciocnim. Vezi mișto rublat. Sănătate multă, Doamne ajută să Doamne fie. ajută. Nu frigă, frige? Deci că am făcut unul în casă să mor. Băi, bun, mă. Și pe fără nicio Caterinca. Jur că noi chiar mâncam foarte multă pizza. Adică cașcavalul e răzuit de noi mă scuzează. Dar nu am mâncat cașcaval de sau mă. E ceva capră. Nici noi nu prea știm ce e, că și cașcavalul e genial și știi ce râdeam? Că n-am văzut o pizza congelată la care să se întindă cașcavalul, efectiv. Ia zi și cojiță. Și ceapă. Ceapă, nu floșcăială din aia, ce zic? Preș. Bă, băiatul. Am adus mai pui nimic pe screa, știi ce zic? Mă nici așa.
Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Asta a fost chestia pe care a zis-o toată lumea, fraților. Și noi încă de la bun început. Băi, pizza aia congelată pe care nu mai stai să o umpli tu acasă. Știi cum e că tu de la magazin mai pui niște sălămiori. Mor dacă ne-am vorbit sau ceva, n-am. Jur. Și eu ce mă bucur este că știu că nu le ziceți aiurea și sper că oamenii când o vor gusta să simtă același lucru. Nu e prea bun, Și să o vedeți și pe cealaltă. Abia aștept să gustați și din cealaltă. Aveți? Păi avem și ham și șuncă cu cașcaval și aia are feedback mai bun de la toată lumea, dar omul a cerut pepperoni la telefon și am executat. Îmi place foarte mult asta. M-am mâncat și am Brânză de pește proaspăt de Asta nu m-am mâncat până să Nu știu, îl mâncați aici ce viteză are. Bă, nu mai pot, am inima plină, fraților. Avem noroc, Ionuțule, s-a făcut pielea de găină. De ce? Că ăștia sunt fometați mâncare, tata. Acum fratele le dă cu frig aici, să fie treaba bună. Bă, cred că e bine. Vezi să nu frig. Du-te, mă, și ăsta mănâncă. Cine a mâncat așa? Bă, bună rodă tot. Da? Pe bună fără. Zice încă? Mamă, dar se simte sosul la Corea, ai avut dreptate, sosul ăla de usturoi minunat. Bă, usturoiul pus de noi. Că germanizezi să nu pun usturoi în pizza. Băi, zic eu că challenge-ul ar fi la o adevărat să-ți dea lumea seama dacă asta e pizza congelată sau pizza făcută pe vatră. Bă, îmi plânge suflet, multă lume mi-a zis chestia asta. George, ăsta e challenge. Stai să o vezi și pe cealaltă, stai așa să o vezi și pe cealaltă. Gata și aici, auto cum spărie. Nu cam arătat. Atunci... Ia vezi și pe asta, ia uite. Asta așa să vă pregătesc, stimați dragi domni, bucătarul Popa a gătit. Bă, dar vrei să spun un lucru că e bună drăcia asta, bă, frate, că te-ai cu cuțitul de apucat. Cum ar fi să o pun de o farfurie? Băi, bună, I swear. Eu știam că dacă are ceapă și usturoi o să-mi placă, dacă așa se simte. Pizza 2, pepperoni obsession, fraților. Ia cu să fie pepperoni tot acolo, că John, e pe toată, da. Ia, bă. Nu vă pot hotărâ care îmi place mai mult. Pe care ai luat-o, dacă ar fi? Că-s curios. Vă spun și voturile imediat după. Nu, eu aș lua pe asta. Bun. Tot aia, deci Ham-mania, fraților, în continuare. Bravo, zice Cori, Ham-mania cucerește România. A auzit, dar Dumnezeu, Cori. Într-adevăr, Ham-mania este cea care are cele mai multe voturi, dar avem pe aici, pe acolo și oameni care spun, domnule, pepperoni, că îmi place foarte mult pepperoni. Păi da, sunt oamenii ăia, nu știi de oriunde se duc, ei bagă doar pepperoni. Pepperoni, da. Da. Păi când e moartea ta pepperoni, normal că o să zici că îți place mai mult aia cu pepperoni. Ia vedeți, băieții mei, deci trebuie să spunem încă de la începutul taste testului că îi mulțumim lui Bogdan, care am înțeles că este la o mie în gură, de-aia fac așa. Care am înțeles că este la o dietă extrem de dură, pentru că kilogramele în plus și-au spus cuvântul, altfel nu înțeleg de ce dracu e la dietă, că să mă să n-ai tras prin el. Am probleme cu stomacul. Ai dietă de stomac, nu de fizic. N-am mâncat, cred că de fapt nu în moment, am mai mâncat la pescuit, dar pizza pașoară l-am mâncat de vreo 3 ani și ceva. Vorbesc Bine, atunci ai doar o guriță, că nu vrem să facem. vreau să gust, că nu știi care e treaba la mine, să nu mănânc în exces, frate. Adică nu mă apuc să mănânc toată pizza asta, dar 2 felii n-am nimic. Dar mâine nu mai mănânc chiar tot pizza. Iartă-mă pe mine, am crezut că ei 2 guri se face rău, nu 2 felie. Iar fratele nostru doar se alinta, ci că... La mine nu-i problemă. Domne, mă trimiți cu burta plină la sală. E bă, de aici că trebuie să mănânci cu lopata ca să te faci mare, lasă vrăjeala. Deci băieții mei, eu o să gust cu voi că mi-e foame de mor și îmi place. Hai noroc, bine v-am găsit și să rămână pentru primire și pentru ajutor. Da, Dumnezeu să fie ce trebuie și dăm... Vezi că nu sunt cu astea congelate așa, eu mănânc pizza normală, dar... Dar cum e sincer? Bă, sincer. Blatul exact cum... Ia și de asta, te rog eu. Blatul îmi place rău. Asta vreau să zic, blatul îmi place. Nu? Tare, și ingredientele la fel. Mamă, cum e pentru mine după atâta timp pe prost. Vai. M-am stat și Alex să te par gusturile. Să mă rămână. Doamne, mânca mult tata. Zice fratele vostru pe pepperoni, aia am pus-o jos și am pârnjolit-o un pic pe funduleț. Dar vezi că e preferată. Da, mie îmi place și crocantă pepperoni, nu? Jur, ce? Dă o guriță, vă cum și. Da, e acolo felin. Nu, vrea pepperoni, nu. Hai să nu dăm una foarte altă. Direct prima guriță cu pepperoni cu tot. Se vede că a băgat Danul la cuptor, mâncava și gura. Ia vezi cine a fost bucătarul, ia vezi oleacă. Are că te-ai dus acolo și ai stat ca prostul de vorbă și când ați azi la pizza. Salvează-mă, mă, spări. Cărbuni direct. Hai să mâncăm pizza. Gata, nu mai zic. Cărbuni. Doamne. Îmi trebuie să-mi dau seama care îmi place mai mult, dar nu-mi dau seama. Eu prima oară am fost pe pepperoni, Pe pepperoni, nu? dar după aia m-am sucit pe Hamania. Nu știu, mi-mi place asta. Eu zic sincer, poți zic, da? Zi. Asta e a mea. Pe Hamania, nu? Pa bun. Nu că nu-i bună nici asta, dar o prefer pe asta. Ca idee o termin pe leata. Asta da, cred că m-am făcut la gura mâncat. Hamania, fraților. Las băiatul meu că de-aia suntem aici să mâncăm, nu ne vede nimeni. Nimeni. Nu ne vede nimeni în cinema. Știți că o să fie în cinema? Delicioasă, patru. Să rămână mama. Vă pupăm și vă iubim. 1 octombrie, fraților, în supermarket. Pe lângă toate aceste lucruri, fraților, care au umplut cum nu se poate de repede, dar și frumos puținul timp liber care ne rămăsese printre concerte, vloguri și alte lucrușoare, a trebuit să ne ocupăm și de partea de marketing a produsului. Marketing care cred eu că în 2024, pe sfârșit, aproape 2025, a înțeles toată lumea cât de important este în
orice business. Deci nu vorbim de businessul ăla sau ăla sau ăla. Marketingul este important în orice business, da? Nu sunt genul de antreprenor care susține ideea de mai mult marketing, mai puțină calitate. Dimpotrivă, main targetul nostru a fost gustul acestei pizza și calitatea acestei pizza, însă nu este de ascuns faptul că marketingul este extrem de important. Și dacă mă întrebați pe mine, partea de marketing a fost net superior mai dificil de realizat decât partea de creare a pizzei și mersul la fabrică și crearea propriu-zisă a produsului finit. Am avut de făcut așa, în primul rând, o reclamă care, dintr-o reclamă clasică filmată cu o cameră și cu un script care oarecum ni se părea redundant, plictisitor și cum am mai văzut la foarte mulți pe piață, a trecut în partea de reclamă CGI, fraților. CGI-ul, pentru cei care nu știu ce înseamnă producție de efecte făcută pe calculator după ce filmarea a fost făcută în realitate. Deci se adaugă efecte speciale. Reclama CGI a fost ideea Corinei, lucru pe care l-am îmbrățișat instant, însă știind de fapt în capul cerebelului meu aici și așa în coada lui că această reclamă CGI va costa fabulos de mult. De ce? Pentru că tot ce înseamnă grafică computerizată, fraților, înseamnă și un preț pe măsură, pentru că până la urmă despre ce vorbim, acesta este viitorul, da? Grafică computerizată. Care reclamă, o să vă spun așa, costă câteva zeci de mii și durează 15 secunde? 20 de secunde. Câteva mii pe secundă. Dacă vrem să vă spunem așa cam cât costă această reclamă, abia aștept să o vedeți. Și pentru că știți că ne plac lucrurile făcute ca la carte, bine, o carte pe care noi am scris-o, adică un stil special, stilul Hâț, fraților, n-aveam cum. Trebuie să recunoașteți că n-aveam cum să nu colantăm mașinile în Hâț Pizza. Altă poveste. Alt circ, alte telefoane. Bogdan de la grafică, de la Custom Tuning, partener Custom Tuning, colaborator, nu se întâmplă in-house grafica. Păi stai că pe vârful Lamborghini-ului vreau să fie un triunghi de pizza care ajunge până în stemă și de pe stema Lamborghini să se prelingă niște cașcaval pe bară și pe lift. Pe laterale vreau să fie cutiile, una de Ham Mania, una de Pepperoni Obsession. Dar ce crezi că am pus cutiile pe ușă și nu ne plăcea cum se vedea, că ziceai că e mașină de aia de delivery de la Hâț Pizza? Noi ne dorim să colantăm mașinile, dar nici să arate mașină de distribuție. Din aia știți la ce mă refer. Ce facem cu spatele Lamborghini-ului, că fiind decapotabil și cu striurile alea de la motor, n-ai cum să pui acolo colant complet niciodată. Și atunci am zis așa, păi cum ar fi pe spatele mașinii să zboare un pepperoni, să zboare o ciupercă, să zboare un ardei gras, să zboare un parmezan și am reglat-o așa. Acum pe cealaltă parte zic, Bogdane, da, vezi că la GLE, deși mașinile vor fi oarecum gemene, nu o să fie chiar gemene, pentru că pe GLE poți să pui mai multă pizza. Și uite așa, fraților, scarpină-te cu mâna dreaptă la urechea stângă de dragul, de amorul artei, cum ar spune mamișor, fraților. Am reușit. Bine, n-am reușit încă să le colantăm, pentru că noi filmăm acum în avans. Eu sper să ne ajute, Doamne, să avem și mașinile gata până pe 1 octombrie, teoretic, că ele nu trebuie să intre în acest vlog, dar eu zic că o să fie gata mai repede și că poate avem noroc și intră și în acest vlog.